Ca la pușcărie, frate. Ca la pușcărie, băga mea și pula în pușcăria lor. Și cu ce nu mai veni pe aici. Pușcăria, uite. Asta e o celulă. În care vedeți un deținut. Acum m-am dus să-mi iau o portocală. Mi-e foame. Nu te lămâi. Deci portocal. Numai să mă alea mari. O oră vedeam. Un'altra più grande di questa. Măcar catalogul. Portocale. Acum să uităm să vedem ce am mâncat. Între prânz. În față plantație de măslin. Uite mașinii. Asta e celula noastră. Și eu al dracu cu viața unde ne băgau pe net. Să vadă și ceilalți români cum suntem noi tratați în afară. Pușcăria! Se pare ceva normal? Casa asta ci că face 1.000.000 de euro. Asta ci face 1.000.000 de euro. Sunt în total în câmp. Ăștia-s cățălușii noștri. Uite-l pe ursul. Ursul. Nu cu aceea. Asta e faimoasa intrare. Foarte tare. Uite, mă. Ghilaje peste ghilaje. Nu vă gândiți că nu stau eu în casa asta. Acum să vedeți. Uitați condiții. Se pare ceva corect. Aici mâncăm. Paturi ca la pușcărie. Îmi bag pe net, să-mi bag pula, nu-mi bag pe net. Ce? Îl bag pe net filmul ăsta, să vadă și ceilalți români cum suntem noi tratați aici. Bă-te pula. Să-mi bag pula în viața, nu le băga pe net. Au ce să duce somalezul. Grilaj. Aici doarme domnul. Și aici dorm eu că-s mai mare. Pula mea. Aici numărăm zilele.
când avem până la eliberare. Hai, pa!